A nins bogat, deși suntem pe 1 aprilie, sunt minus 6 grade, vreau să fac un om de zăpadă astăzi, dar înainte aș vrea să vă spun câteva cuvinte despre ritul botezului în creștinismul antic, în primele secole ale creștinismului. Așa cum am amintit și cu altă ocazie, postul mare de 40 de zile a fost instituit ca atare abia pe la începutul secolului al IV-lea, mai ales după epoca lui Constantin, atunci când foarte mulți păgâni își doreau botezul din interes personal, parte dintre ei. Și atunci episcopii au hotărât să instituie această perioadă, o perioadă mai lungă de catehizare intensivă. Și cum botezul era săvârșit în primele secole, în noaptea învierii de Paști, această perioadă a fost plasată înaintea învierii. De ce 40 de zile? 40 de zile și-a petrecut Iisus în pustiu, fiind ispitit de diavol, așa cum ne amintim. La fel Moise a petrecut 40 de zile în rugăciune. Poporul iudeu a traversat vreme de 40 de ani pustiul pentru a scăpa de robia egipteană. Numărul era încărcat de toate aceste simboluri teologice. Ritul inițierii, pentru că acesta este botezul, un rit al inițierii, ritul esențial al creștinismului, avea mai multe etape. Prima etapă este preexaminarea. Episcopul își preexamina candidații. Aceștia trebuiau să fie oameni virtuoși, trebuiau să aibă un caracter frumos, trebuiau să aibă o viață morală și să nu practice anumite meserii care erau incompatibile cu preceptele creștinismului, anume meseria de actor, de soldat, de saltimbanc și așa mai departe. Prima treaptă era examinarea de către episcopi. Botezul era colectiv, dar eu mă voi referi la un candidat, să spunem, model în această vorbire. Candidatul se prezenta în fața episcopului doar într-o simplă cămașă, desculț, pentru a sugera starea de captivitate. Era ca un prizonier în mâinile sau în închisoarea diavolului. Pentru că tot acest parcurs de inițiere până la victoria finală, până la scufundarea în apa botezului, e o luptă continuă cu diavolul, cu ispitele și cu diavolul. Deci trebuie subliniat acest caracter agonal al botezului. Candidatul, novicele, luptă permanent cu forțele răului pe care le învinge cu ajutorul lui Iisus și al Duhului Sfânt în noaptea învierii. Dar această luptă începe chiar în această primă duminică a Postului Mare, în fața episcopului, care îi pune întrebări, este avocatul diavolului, îi pune întrebări personale, îi testează caracterul, îi testează dorința, autenticitatea convertirii. Deci e desculț într-o cămașă, într-o simplă cămașă, iar în Siria avem această informație, călca pe o pânză țesută din păr de animal, care sugera animalitatea instinctelor pe care candidatul le călca în picioare. Urma apoi, după această examinare, trecerea numelui candidatului în cartea vieții, cu majuscule. Exista o carte pe care în încăperea respectivă, în care episcopul trecea numele candidatului. Din acel moment, candidatul intra în cursa pentru mântuire, pentru câștigarea botezului, câștigarea Duhului Sfânt. Deci era primit ca un candidat, ca un elev catehumen. Și începea această perioadă de aproape 6 săptămâni de catehumenat, de pregătire intensă, cum spuneam, de catehizare intensă, care era săvârșită de episcopul, chiar de episcopul locului. Comporta această perioadă două elemente esențiale: exorcizarea și catehizarea. În fiecare zi candidatul venea la biserică și era exorcizat, iar apoi catehizat. În ce consta catehizarea? Consta în
explicarea de către episcop a fiecărui verset din crezul creștin. Acest lucru era făcut în fiecare zi, spuneam, iar la sfârșitul acestei perioade, în Duminica Florilor, mai precis, candidatul întorcea episcopului crezul, recitându-l în fața adunării de creștini deja. Deci ceea ce a primit de-a lungul acestei întregi perioade, acum dădea înapoi, de aceea această ceremonie, acest moment se numește reditio simboli, adică recitarea, înapoierea simbolului credinței către episcop. Practic era examenul final al acestei prime etape de exorcizare și de catehizare. Exorcizarea avea un rol psihologic și, bineînțeles, teologic. Catehizarea avea acest rol intelectual. Creștinul trebuia să intre, să accepte în mod conștient trecerea lui, botezul, trecerea în rândul membrilor bisericii. Urma botezul propriu-zis. În noaptea învierii, candidatul venea la biserică în fața episcopului și aici existau două etape. Era apotaxis în greacă și syntaxis. Apotaxis era lepădarea de satana. Apotaxis, lepădarea, ruperea de lanțurile satanei. Vedem, continuă acest itinerariu agonal, ca să-i spunem, această bătălie împotriva forțelor răului și acum se atinge apogeul. Cu fața spre Apus, care era sălașul duhurilor rele, Hadesul la vechii greci, care a fost simbolizat în creștinism. Deci cu fața spre Apus, candidatul recita următoarea formulă: mă lepăd de satana, de toți îngerii lui, de toate lucrările lui, de cultul lui, de toată îngânfarea lui și de toată rătăcirea lumească și fac legământ să fiu botezat în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. În partea a doua, syntaxis era lipirea sau apropierea de Isus, întoarcerea spre Isus. S-a lepădat candidatul de satana, l-a lăsat în urmă, se întoarce cu fața spre răsărit de data aceasta și invocă această formulă: cred în Tatăl și în Fiul și în Sfântul Duh și în botezul pocăinței. De ce spre răsărit? Pentru că răsăritul era locul de unde urma să vină Mesia la a doua venire. Și în același timp era locul unde vechii creștini situau paradisul. Candidatul reface traseul adamic, sau mai precis traseul primului cuplu al protopărinților, protopărinții care au fost izgoniți din rai din cauza păcatului originar. Acum candidatul reintră în rai prin botezul în Iisus Hristos. Apoi era dezbrăcat, despuiat de toate veșmintele, gol, intra în baptisterium. Baptisteriumul avea formă octogonală. 8 era cifra veșniciei, era cifra duminicii cu majusculă, cifra eschatonului. Deci cifra perfecțiunii. Despre asta scrie și Ambrozii al Milanului și există mai multe mărturii ale părinților bisericii. Nu întâmplător, baptisteriumul are 8 laturi. Și urma imersiunea și emersiunea. De 3 ori candidatul era scufundat și de 3 ori se ridica la suprafața apei. Apa din baptisterium nu are doar funcție purificatoare. Insist pe acest aspect, reprezintă și apa, haosul inițial, haosul în care sălășluiesc duhurile necurate de care tot am vorbit. Continuă acest scenariu, acest agon, această bătălie cu spiritele rele în apă, apa care, repet, este sălașul duhurilor rele și aici are loc această ultimă confruntare pe viață și pe moarte între candidat cu ajutorul Duhului Sfânt și forțele rele sălășluite în acest haos primordial. Da? Emersiunea înseamnă redobândirea forțelor prin ajutorul Duhului Sfânt care pogoară asupra candidatului. Deci candidatul nu luptă singur. Mai mult, înainte de a intra în apa din baptisterium, este uns cu un ulei sacru,
care are virtuți sacre, ca un atlet care intră în arenă pentru a duce bătălia decisivă. Deci acest ulei îl protejează ca un fel de armură în lupta cu forțele răului sălășluite în apă. După care candidatul iese și este miruit de către episcop și aici căutam un fragment din catehezele mistagogice ale lui Chiril al Ierusalimului, care explică simbolurile acestei miruiri și anume, cel botezat este uns pe frunte ca să se șteargă rușinea păcatului primordial și ca să poată privi cu fața descoperită slava Domnului. Este uns pe urechi pentru a fi vrednic să audă tainele dumnezeiești, pe nări ca să poată primi bună mireasma a lui Hristos, pe piept ca să poată rezista vrăjmașului în caz de contraatac. Și după botez, candidatul devenit fotismos, iluminat de Dumnezeu prin lucrarea Duhului Sfânt, integrează comunitatea creștină. Eu merg acum să profit de zăpadă și să fac un om de zăpadă.